Ce faci, Ilie? Mănânc o înghețată și mă uit pe TikTok. Faci ambele? Ambele, da. Și înghețată și mă uit și pe TikTok. Ai văzut cursurile pe TikTok în care poți să devii milionar? Nu, mă! Bă, tu ești pericol, cu internetul ăsta tu găsești toate alea, mă. Dă-mi telefonul să-ți arăt. Dar trebuie să plătești 300 de lei. Ce-i drept? N-am acum. Că nu mi-a venit socialul. Bă, vând bicicleta, mă. Stai, poate îmi vând și eu trotineta, doar să ne afle mama. Mamă, și deveni milionar, mă? Da! Mama, ce o să facem concediile numai în Dubai? Ce vorbești, mă? Abu Dhabi, salam aleikum, numai pe acolo umblăm. Mamă, pericol public, tu cu internetul ăsta nu faci, bă, suntem milionari. Da. De vânzare bicicleta? De vânzare, sigur că o să fac niște investiții serioase. Poftiți aici, 300. E bună, merge tot, roțile, Mulțumesc. sănătate, Doamne ajută. Am făcut banii. Nu, hai, pericol public, am venit cu banii să ne conectăm cu milionarii, mă. Să rămână, aici e Ilie, noul investitor. Astăzi este șansa perfectă să-ți ieși din zona de confort. Atenție! Poți să faci milioane de dolari din, atenție, Sigur că da. doar 300 Păi de da. lei. Împreună dăm la vitura. Păi și acum ce facem? Așteptăm să ne sune și să ne dea banii? Da. Păi nu cerut niciun număr de telefon, mă. Hai, copile, hai odată! Sunt obosit. Nu mai pot, sunt obosit, mă dor picioarele. Bă, tu m-ai făcut să vând bicicleta, că ne facem milionari. Acum nu mai avem bani nici să mergem la Sovata.